Salut! Numele meu este Lina. Bine ați venit în bucătăria mea. Vă invit într-o călătorie culinară în Africa. Vom pregăti împreună o rețetă tradițională numită domoda. Această tocană cremoasă și aromată este un adevărat festin pentru simțuri. Sunteți pregătiți? Pentru această rețetă avem nevoie de 500 de grame de cartofi dulci, pe care îi vom curăța și tăia în cuburi. Tăiem cartofii în cuburi mici pentru a reduce timpul de fierbere. Domoda este în principal asociat cu Gambia, unde este considerat felul de mâncare național. Cu toate acestea, datorită influențelor culinare regionale și schimburilor culturale, putem găsi variații ale acestui fel de mâncare în alte țări din Africa de Vest. Începem prin a adăuga o lingură de ulei de măsline într-o cratiță încăpătoare. Adăugăm o ceapă mare tocată mărunt și călim pentru 3-5 minute până devine translucidă. Avem nevoie de 6 căței de usturoi. Îi dăm prin răzătoare sau pot fi tocați, depinde cum vă este mai comod. Călim usturoiul amestecând ușor timp de 1 minut. Adăugăm și ghimbir ras, aproximativ 2 linguri. Acesta adaugă o aromă complexă și picantă, pe lângă proprietățile lui antiinflamatorii, care susțin organismul și ajută la reducerea inflamației. Acum vine partea magică. Adăugăm condimentele. O linguriță de chimen măcinat, o linguriță de coriandru măcinat, un sfert de linguriță scorțișoară și un sfert de linguriță de cuișoare măcinate. Chiar dacă ne este puțin neobișnuit să folosim cuișoare și scorțișoară în mâncare, în bucătăria africană utilizarea lor este rezultatul unui schimb cultural îndelungat și al disponibilității locale. Acestea adaugă preparatelor africane o notă exotică și complexă, fiind un exemplu perfect al diversității culinare a continentului. Avem nevoie de 2 linguri paste de tomate și 800 de grame de roșii tocate cuburi. Noi am folosit roșii de la borcan. Acestea vor adăuga o notă acidulată și un gust complex, dar savuros în același timp. Acum adăugăm 500 de grame de năuri fiert, cartofii dulci tăiați în cuburi, și 130 de grame unt de arahide cremos. Acestea vor crea o bază cremoasă și vor oferi sațietate rețetei noastre. Adăugăm aproximativ 1 litru de supă de legume sau apă. Opțional, adăugăm un ardei iute tăiat felin. Dacă vă place gustul picant, lăsați semințele și membranele, dar dacă sunteți sensibili și nu tolerați gustul iute, îndepărtați-le.
Asezonăm cu sare după gust. Acoperim cu un capac și aducem la punctul de fierbere. Reducem focul la mic și lăsăm să fiarbă timp de 20-25 de minute sau până când cartofii sunt moi. Tocăm mărunt o legătură de pătrunjel proaspăt. Avem nevoie de 100 de grame de spanac proaspăt. Îl tocăm sau îl lăsăm întreg, după cum preferați. Puteți adăuga în loc de spanac varză kale dacă aveți la dispoziție. Adăugăm spanacul și pătrunjelul tocat. Fierbem pentru încă 1 minut-2 până când spanacul s-a înmuiat. Pentru a adăuga prospețime și pentru a echilibra gustul acestei tocane, avem nevoie de suc de lime sau putem folosi suc de lămâie. Gustăm și ajustăm cu sare și piper după preferință. Și iată că tocana noastră este gata. Această rețetă este perfectă pentru o cină în familie sau, de ce nu, o sărbătoare, la o masă cu prietenii. Servim cu orez, quinoa sau pâine. Noi am încercat-o chiar și cu mămăligă. Se potrivește de minune. Sper că veți da o șansă acestei rețete și aștept cu nerăbdare feedback-ul dumneavoastră. Dacă o pregătiți, aș fi curioasă să aflu cum vi s-a părut și dacă v-a plăcut. Nu uitați să vă abonați canalului nostru. Susținerea dumneavoastră înseamnă foarte mult pentru noi. Dați un share acestui video, poate prietenii dumneavoastră vor fi inspirați să încerce ceva nou. Vă mulțumesc că ați fost alături de noi. Vă aștept și data viitoare. Până atunci, numai bine!